mic. Ești un prostănac mic, că râs ca un prostănac din ăla. Știi ce sunt prostănacii? Știi? Cum să nu știi? Știi? Hai, mami, vorbește cu el. Nu ia mâinile din gură. Hai, mami, vorbește cu el să vorbească. Bebe, tu știi ceva? Tu știi? Nu mai plânge. Nu mai plânge asta, să știi. Păi să face așa. Mă, intri cu capul în mine. Ai boală pe mine. Uite ce își face la mâinile alea. Lasă mâinile. Măi. Măi. Măi, gărgăriță. Măi, gărgăriță, ia mâinile din gură, măi. Măi, gărgăriță. Gărgăriță, lasă mâinile alea, gărgăriță. Ți-ai descoperit tu mâinile? Mă! Ce vorbești tu acolo? Mă! Mă!